primar, domnule subprefect al județului Bacău, preacucernici părinți, dragi generali și ofițeri, cetățeni ai orașului Târgu Ocna, dragi camarazi, vânători de munte, stimați tineri ce participați astăzi la această minunată sărbătoare 3 noiembrie, Ziua Vânătorilor de Munte. Vă rog să-mi permiteți ca în numele Asociației Naționale Cultul Eroilor și al completului director Bacău să adresăm camarazilor noștri de arme, vânători de munte, un tradițional la mulți ani și glorie lor eternă. Ce-ar mai fi de adăugat, fiind ultimul probabil la cuvânt, din aceste minunate cuvinte de laudă și respect pe care cei care au vorbit aici în fața dumneavoastră le-au adus vânătorilor de munte. Unii istorici spun armă de elită, alții ocolesc cuvântul armă de elită. Astea sunt părerile lor, că sunt istorici sau istorici militari. Eu sunt de părere că fiecare armă este o elită a armatei române. Dar vânătorii de munte au ceva în plus, așa cum amintea domnul general. Ei sunt acei infanteriști care stau și luptă în teren, în păduros și în munte. Au alte facilități pe care dumneavoastră le știți foarte bine. Eu vreau să mă adresez mai mult tinerilor care sunt prezenți astăzi în piață aici. Trebuie să respectăm armata română. Orice armă trebuie respectată. Chiar dacă astăzi observați cât de încet, mai puțin uniforme militare trec prin orașul dumneavoastră Târgu Ocna. Arma de elită, cum spun istorici, vânătorii de munte, și-au făcut pe deplin datorie. Numai în aceste locuri, în primul război mondial, 1200 de oameni au murit aici. Se pune întrebarea, și asta e meritul celor din Târgu Ocna. Au avut slujbă de pomenire sau nu? Au avut. Iar Târgu Ocna, felicitări, are un monument aici, ridicat în cinstea vânătorilor de munte. În al doilea război mondial, vânătorii de munte au parcurs pe jos kilometri întregi. Din România până în Cuban și apoi până în Cehoslovacia. Au trecut peste 7 state. Au eliberat și alte localități, numai din România, ci și în alte state care acum sunt în Europeană. Glorie eternă acestor eroi. Ce puteau da ei mai mult din pieptul lor, din sângele lor, decât dragostea pentru neam și țară? Lor li se cuvine să le dăm omagiul cuvenit. În încheiere, dragi camarazi, vă rog să-mi permiteți să vă adresez un călduros la mulți ani în această zi minunată, când acum 94 de ani arma dumneavoastră se înființa. Închei cu cuvintele glorie eternă și respect armatei române.